acest experiment am demonstrat teorema lui Pitagora. În acest sens, am desenat trei triunghiuri diferite. Triunghiul ABC, dreptunghic, care are ipotenuza BC, da? Latura care se opune întotdeauna unghiului drept, se numește ipotenuză. Celelalte două laturi, catete. Deci are ipotenuza BC de 10 cm, cateta 1 AC 6 cm, cateta 2 AB 8 cm. Al doilea triunghi l-am desenat mai micuț. Acesta are cateta B prim C prim 5 cm, cateta 1 A prim C prim 3 cm, cateta 2 A prim B prim 4 cm. Și unul și mai mare, care are ipotenuza B prim C prim 20 cm, cateta 1 secund, pardon. Cateta 1 A secund C secund 12 cm. Și cateta 2 a secund b secund 16 cm. După ce am desenat aceste trei triunghiuri dreptunghice, am făcut calculul. Ipotenuza la pătrat pentru primul triunghi, 10 la pătrat mi-a dat 100, și am făcut suma pătratelor celor două catete, cateta 1 plus cateta 2, și mi-a dat 36 plus 64. Observați, este adevărată egalitatea. La fel am repetat și pentru al doilea triunghi dreptunghic. 5 la pătrat, ipotenuza la pătrat, egal cu cateta 1 la pătrat plus cateta 2 la pătrat. 25 egal, într-adevăr, cu 9 plus 16. Pentru al treilea triunghi, la fel, avem ipotenuza la pătrat, aici am făcut calculul, 20 la pătrat, egal cu cateta 1 la pătrat, 12, plus cateta 2 la pătrat, 16 la pătrat, pardon. Și avem, într-adevăr, 400 egal cu 144 plus 256. Deci, iată, am verificat în acest experiment teorema lui Pitagora, și anume, ipotenuza la pătrat egal cu cateta 1 la pătrat plus cateta 2 la pătrat.